Azi o să facem un cover de Facebook, exact ca și acesta. O să-ți arăt imediat cum se face. Este foarte, foarte simplu. Tot mai multă lume mă întreabă și am văzut și online că se caută foarte mult softuri cu care să-ți faci singur videourile. De obicei sunt căutate de antreprenori care sunt la început de drum sau freelanceri. Sunt Sorin Crișan de la videostory.ro și în video de azi o să îți arăt cum poți să faci un cover video pentru Facebook. Softul care îl folosim este Create Studio, este un soft destul de nou, lansat chiar în acest an și care, din ce am văzut până acum, poate să fac foarte multe lucruri singur. Mă refer singur, mă refer că videourile sunt gata făcute, doar trebuie să schimbi textul. Uite, după cum poți să vezi aici, sunt destul de multe. Uite, pentru Facebook, Instagram. Deci intri aici, schimbi textul și ai video. Facebook, asta o să facem noi. Logo, dacă ai nevoie de un intro pentru video, vii aici și îți alegi unul dintre aceste videouri pregătite pentru intro, schimbi logo, URL-ul și video este gata. Este restaurant. De exemplu, ai aici un video și poți să schimbi poza, faci 10 videouri, toate sunt aproximativ la fel, doar că schimbi poza, schimbi textul și poți să postezi zilnic câte un video. Aici pentru story sunt destul de multe. Cum am zis, dacă schimbi poza și textul, ai un video nou. Pentru YouTube, cum am spus, softul este doar din 2020, de vreo 2-3 luni, eu zic că în timp o să fie mult mai multe. Uite, de exemplu, aici. Deci video de aici din spate rămâne. Schimbi textul de aici. Aici folosești logo-ul și gata. Ai un video. Bun, hai să începem. Acesta este video care o să îl facem. Și cum este acum, se poate folosi cu tot ce depinde de business. Dacă businessul tău se încadrează în ce este acum în video, doar schimbi logo, textul și e gata. Dacă nu, poți să schimbi și videourile din spate. Și o să vezi cum facem asta acum. Așa arată după ce intrăm
în proiect. Deci dacă ai o cafenea, este perfect. Și o să vezi că merge și foarte repede. O să schimbăm videourile, pentru că sunt 3 videouri. Deci aici este un video, aici este alt video, aici primul video. Și o să schimbăm video, o să schimbăm textul și o să adăugăm logo-ul. Eu le am toate salvate. Avem aici și textul. O să fac acest video pentru un client. Am mai făcut video pentru el și m-a rugat să îi fac și un cover. Deci pur și simplu dublu click pe text și îl selectăm. Logo. Apăsăm aici, selectăm poza din partea stângă, s-a modificat și logo-ul. Aici logo-ul se vede un pic mai rău pentru că este destul de mic. Bun, o să schimbăm și aici la sfârșit. Apăsăm pe imagine, replace. Am schimbat. Schimbăm și textul. Bun, acum o să schimbăm culoarea de aici. Selectăm ce culoare dorim. Bun. Și acum schimbăm videourile din spate. Cele 3 videouri noi le avem aici, video A, video B, video C. Apăsăm aici pe video, se face albastru. Aici e video A. Îl punem un pic mai jos. Bun, video 2. Cazul nostru video B. Și video 3, video C. Aici apăsăm undeva în video și îl punem mai sus, mai jos, cum dorim. Hai să vedem. Aici putem să vedem, să-i dăm un play. Și e gata. În 5 minute, nici nu cred că au trecut 3 minute și am terminat video. Deci dacă ai nevoie de
astfel de videouri, îți recomand să folosești un program ca și acesta. Îl plătești o singură dată, după care ai acces pe viață la el. Mai este și un abonament de vreo 30 ceva de dolari pe lună, să ai acces la mai multe videouri făcute de ei, mai multe scene, pentru că se pot face mult mai multe lucruri cu el, nu doar ce ai văzut aici. Dar dacă ai nevoie de un video, 2 videouri pe lună sau și mai multe, dar ceva mai simplu, poți să le faci cu acest soft foarte simplu. Cum am spus, este un soft foarte bun pentru cine nu are un buget pentru video. Și atunci, decât să nu folosești nimic, mai bine mergi pe această variantă. După ce am terminat video, tot ce mai trebuie să facem este să salvăm proiectul de aici și să îl publicăm MP4, unde vrem să îl punem aici și cam asta este tot. Bun, cam atât în video de azi. Nu uita să te abonezi, să dai un share și apasă pe clopoțel ca să îți trimită YouTube notificare când mai postăm ceva nou.